Bă, Bă, dar Dogar mai intră sau nu mai intră? bă, nu știu. Bună ziua. Bă, dar nu mai da mine. Bă, tu ți-ai ratat viața? Nu a făcut gurița ta. Dacă s-o ură cu bine. Bă, e palaș și mai are 30 o viață. Ți-ai mâns capul, da. Ai, dă-ne, tragi-mă toate. Va, Ce de-o păritul ăla. Începătorul viață. Îi dau unul în cap de nu mai mișcă. Bă, nu mai omor câte bat. Câte vă te calc mașina. în loc să zici, hai bă, să se duc la o tură. E, Mor. după ce mă mori. Nu meriți nici să te las o speriu. Omoară-l, Daci, bravo, Daci. Ești mecher. Bă, i-am dat 81. Ai grijă. Ține ținta mai sus. Vezi că e sus, vezi că e sus, vezi că e sus. Sus sau sus, jos. E pe scară, Andreea, stânga. E pe scară acolo, e sub. Sub, du-te mă! Bagă-te. Ok. Nu acolo. Bă, e acolo, mă, sigur e acolo, e că l-am auzit. Prea easy, mă, prea easy. Bă, e pe cutia aia, mă, unde stă ciuciumica. Nu e acolo, mă uitam. Ah. În stânga ta, e în spatele tău, în spatele tău, în spatele tău, în spatele tău. Nu? Sau că am auzit ceva. Ia du-te și vezi, în stânga. Bă, în stânga, bă. Cred că am mers palat și l-a venit în spatele tău. Doamne, ferește să mă asculți, bă, Bendea. Azi, bă, Bendea, tu ești baza. Ți-am zis că vine pe acolo. Vezi că se poate să vin pe stânga sau pe acolo pentru uite. Ah! Vai, de nu mai am timp, bă, cam, cred că am timp. Ai timp, ai timp. Și adiților. Bă, Arsul ăsta numai se prostește cât dau cu un glos în cap. De nu mai mișcă. Hai, bă, Arsul odată și nu te mai tot prostat. N-ai jucat serios. Nu, hai. Că numai tu tragi mine, am auzit așa ceva în viața mea. Ah! s-a încercat un tras. Am tras amândoi, așa-i? Da. Nu mai pe dragă, Daci, nu mai răjdiți. Unde mă ăsta? Uite că a venit cu Dogar. Bă, am tras unul mai prost ca Ce altul. rău am tras în Mbappé. Da, sincer, și tu și eu, vezi că e pălat. Mai are vreo 2 de viață maxim. Deci o paletă să-i dai anima. Dă-i! Și acum vine prin stânga. Cred că vine prin stânga. Da, ți-am zis?
Ăla e. Bă, hai că dă garsoanul la terorist, hai că eu intru la Da, garaj, nu? du-te, da. No, hai Da. la mine, de. Și dă de la început. Bă, dar voi de ce nu ați luat proful de lege să vă lași să stați? Bă, nu știu care e faza, că i-a zis el la Dirigu să-mi dea dreptul. Păi ți-am, de ce nu a zis? Bă, domnul prost. I-am zis, i-am scris că avem. Vrea să intre pe Discord cu noi. Dar i-am dat invitație, nu știu ce. Bă, vezi că Darius s-a întrebat. Avem, nu? Stai că... Opa, Gianni, ce faci aici? Opa, ce traca paleta. El nu poate. În ultimul round. Te omorâ, nu? Da. Dar de ce nu ți-ai luat armură? Că tu oricum ești mai începător. Auzi, nu te-l faci începător, mă, pe Vendea? Păi ăsta și-a luat 5-7 și-a luat armură. Mi se pare normal. Hai că runda asta e luată de... Nu e, ai văzut pe amândoi bine. Ce se puțin dacă se mișca? Vii și stai unde ți-am explicat atunci. Viu aici frumos stai. Și mă duc să-i țin din altă parte. Mamă. Bă, ce schemă puteam să fac, dar nu m-a dus mintea. Ah. Te-a dus vreodată, mă. Bă, nu știu. Ce să zic? Vezi că e pe rampă. Nu. Mă răsturnați. Nu mai e Floribosule. 75. Ce-o cât am zis? 80. Nu, n-a rotunjit. Le ai cu matematica dacă e. Îmi place să le rotunjesc. Da, le rotunjești tot în plus, tot în sus, nu știu cum să spun. Păi dacă ai trecut de 75, dacă era 74, ziceam 70. Hai că, da. Matematica aici, tu nu știi din nou. Bă, ia mai stai și te uita la el. Bă, nu m-am uitat la el. Nu. Ești pe M-am el gândit dacă vezi că trage după mine. Bă, m-am... Mid, ai grijă. Nu, că... Ah, ce mi-a dat-o! Vai, ce ți-a dat-o! Mai aveam puțină viață de la tine. Bă, te bate Darius de te usucă, nu așa. Așa o fi, frate. Bă, ce mai vreau că n-am, gen, ai pus ăsta 0. Nu am pus 0, cred că am pus 5 secunde. 0 s-a pus. N-ai, e 0.
Amândoi femei. Au, ce mi-a dat-o, bă, cania. Cred că am asigur vine roată sau ceva. Ce m-a speriat. N-am vrut să fac o schemă de mici. Hai, bine, încearcă să ieși toți mai bine. Bendea, eu zic că n-are rost să mai încerci. Ce smoke bun am dat. Ține-l că trebuie să fie după bombă. Ai văzut? Vezi, nu sfârșit. Nu-ți mai putea așa, dacă vezi ce scoate acum. Nu se mai poate ține. Că avem cote ne facem. Palat, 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 palat. Ah! Cât de meci am dat basule? Fără minciună. Ai, ce rău am tras. Remember, Giga. this is bandit country. Shoot everything that moves. Hai, de acolo. Răzime cumva. Nu e nicio culoare. Nu ai nicio șansă față în șoul duga. Am auzit de voi. Ia și-o luat tot Giga. Unde ai fost, mă? Ai venit prin spate? Nu mă ești nebun. Dreapta, Darius. Acolo. Hai, că nu mă aude. Hai că mi-a trebuit să un clar. Bă, Bendea, tu ce pe unde a trecut ăla n-ai văzut? Te uiți mai chiar acolo. Joacă un pic și la sunet. Vezi că e stânga. Așteaptă, trebuie să fie să planteze bomba. Vezi că-ți vină prin spate, s-ar putea să auzi de fake. De acum încolo să ții și armură, că vezi că tu n-ai deloc. Unde pui ținta? Că îți vin ori din stânga, ori din spate. Că de nu știu unde sunt. Du-te-mi pui mei, daci. Vine ori din stânga, ori din pula. Din stânga, din poziția care erai tu, These stânga boys din have got a bit spatele of an toți, arsenal am when zis they că don't like using it. Vai, ce zic eu ți-a dat, mă, Bendea, mă. Vai. te întorceai la timp, dar nu te Amuzant. Fire in the hole.
Vezi că doar nu mai are mult damage. Dacă îți dai o carte, Nu mai aveam gloanțe, nu cred. vezi că doar mai are puțin. Eu văd pe mid. Exact. Bă, ai grijă. Da, spun că nu mai are mult. We got this. Ia-ți armura, te rog, că tu n-ai deloc armură. Nu bine că acolo nu mai am bani de apă. Frumos. Nu contează, mai bine armură și armă slavă decât Salut, bă. armură bună și n-ai deloc. Salut, bă, Darius. Bă, eu nu prea vă vorbi, dar vă aud. Ok. Bine. Asta e șarpe de la de nu mă ascultă și dă mai departe. Așa ca Bendia. 26. Ai, mamă, 24. Stai aici din apropiere că trebuie să planteze bomba, așteaptă. Auzi că iar vrea să vie prin spate, fii atent. Uită-te în continuu, o secundă la stânga. una Eu la să te dreapta. uiți în spate, chiar vine cuții pe tine. Schimbă poziția, nu mai stai aici. Schimbă, du-te altundeva. Vezi că de la apropiere, nu mai da. Așteaptă să vie mai aproape. Du-te, nu stai aici. Pune ținta pe ciocan. Bă, dar tu stai și așa. Bă, dar dacă tu nu trebuie dau să te niciodată, n-am miști, cum că să mă dacă concentrez. Dă-i mă pace la băiat să se concentreze. Tu ia-ți AUG-ul, că tu nu mai cu ăla te știi. Nu mai... Ei, ia-ți AUG-ul că tu mi-ai făcut să-mi ia tura trecut armură și n-am bani. Bă, dacă n-ai făcut kill ca să faci și tu niște bănuți în acolo, ceva mai... Bă, dacă tu nu taci odată. Hai că taci poți să faci un bănuț. A, bă, băgare o țâră. Minus 27. Vezi pe mine. Ia așa, luat AVP-ul, pârâială ăla. Pârâiale. Vezi. Ai, ce rău am tras. Ultimul e acolo, în 70, spate, jos, la dreapta, geam, jos, la geam, dreapta, la geam. jos. Hai, ce greu e cu Bendia. Am auzit cum o spart aia, vezi că e pe acolo undeva. Nu era acolo, tu n-ai văzut unde m-am bătut cu el. Nu. L-ai văzut iar, dreapta. Nu am ce șansă, aveam pune că avea Cred AUG-ul. că nu vezi bine culorile. Serios. Ce nu vă vine? Pârâiale. Păi te-ai uitat la el, te-ai băgat în loc, ți-am zis, l-ai văzut și tu cred că în capul tău te gândeai unde? N-ai băgat, tu nu l-ai văzut. Dar bă, fii atent, dacă tu mă vezi, dar tu nu mă vezi de fapt cu ochii tăi, dar mă vede ăsta al tău, îți apare semnul întrebării pe hartă. Știi, ca să dai seama. Nu, te-ai săturat că ai avut și un noroc de un kill. Serios, bag seama. Faci acum pe tine dogar de te usucă. Hai să Tu nu mă spune, tura trecută. bă, tu nu mă spune mie unde e, că apoi tragi. E pe mine. Unde te omoră, bă, Rareș? În palat. Mi-a dat raș. Trebuie să stai safe. Safe. Bă, dacă se gata timp, cine câștigă? Noi, ce? Te-a omorât? Da, 72 am dat. Cu AVP-ul, tete.
Da, să se planteze. Aoleu. Uite. Bagă-te că tu nu mai vezi cum o plantează. Ba da, că o da rost smoke-ul. Da, că atunci apăsai, bă, Darius, bă. Pa, bă. Hai să ieși de dacă n-am. Hai. Hai mă, ce faci? Iar nu te notat, nu s-aud. Ce e? Armură. Throwing fire. Armură. Bă, armă n-am murit. Hai mă, ce rău. Bravo. 40. Da unde? Hai de pui mei. Hai că e bine. Us, us, us. Dă-mi un pic arma aia, că eu nu mai am bani. Și du-te și ia-o la din partea. Frumos, mă. Ce ți-a zis, bate căcatul ăla de pistol? Nu ai arma înapoi, că ăsta și-a luat Da. aproape. Te-a omorât? Da, mi-a dat un aproape. Du-te în puii mei, Daci. E slab, ce Da, să da, fac da, acum, da. nu mai am nicio... Mi s-a dus în rău. Of, of. Let's move Hai să out. mai luăm o rundă și după aia. Și după Vedem aceea. noi ce facem. Avem bio. Eu nu mă joc la bio. De cât e ceasul? Și 4. Până la fix gata. Nu știu dacă pasă pe ăla. Nu ia AVP-ul și mă moare pe asta. Crezi că așa ușor sunt? Dă-i acolo, în rampă. Razi. Aici sus. Da, du-te și plantează. Mă, mi-e frică. Mi-e foarte frică. Hai, bă. Axă! Picior. Vai, Daci, că Da, am vrut să-ți dau cuțit, dar te-ai mișcat. Ai vrut să-mi dai Hai, dacă- cuțit, ai vrut să... că și de nu-l omorai, te scoteam afară din joc. Ia uitați. Let's go, let's go. Hai, Ben, iar nu stau acolo. Stau amândoi și tu stai acolo să te joci, frumos. E frumos. Vezi că sunt amândoi pe mid, unul și... Așa. Bă, dar cum ai murit, mă, că ți-am dat-o în prostie? Bă, zică de... Bă, ți-am dat în continuu, bă! Am bat piciorul. Hai, cap. Bă, dar eu ia-ți diffuse kit. Dar nu înțeleg, bă, că am dat ca porcul, mă, ca porc am dat în el. La bomba. Nu ne-ți mă să mă bag în pământ. Bă, Pintile, tu nu mai da vina ta pe... Păi ce să facă? N-ai văzut că v-am ținut pe amândoi acolo la mid, de nu mi-ați dat, cred că trincă. Păi și n-a făcut bine că a plantat, a făcut foarte bine că a plantat. Da, dar eu i-am zis că putea să se retragă mai bine, știu undeva unde nu-l vedeți și când aude că dezamorsați bomba, să vede în cap. Hai de. E așa la giga în ăsta. Nu Am are. acum la Gigana. Bă, la cu amortizor.
O, păritul. Ne. As long as we leave here with the cash, I don't bloody care what happens, okay? Dă bomba, dă Hai bomba, unde ești? Ba, nu. Da, dă bomba, dă-o. De Ți-am exemplu, dat. arcete, vezi că e tot la Vezi că ți-am dat. Nu-i la ăsta, mă, ce surd. Dă-o, mă, o dată și nu te mai prosti. Bă, Arsu, din tine nu știe ăstea, mă, cu șmecherii cu destul. Nu știe, nu merg. Aaaa! Cum că omoră și pe tine, mă? Ce, mă, că eu l-am văzut. Let's Ah, move. Come on, bravo. hurry up. Și tot eu nu știu. De la mine bomba, că apă până plantezi tu îl omor. Până plantezi eu, mă omoară și după ce omor tu, că tu ești bun. Știi ce tragi. Eu știu Nu, să uite, plantez ăsta e bluff bun. Eu poate să fie adevărat, poate să fie bluff. Deploying smoke shield. Crezi că nu mai văzut. Okay, I'm setting it down here. Nu mai ai crezut. Dar are și cum, doamne, nu l-ai văzut, mă, exact unde te-ai uitat. Vai, deci nu pot. Vai de capul meu. Hai, ce prost am jucat în locul acolo. Dar de nici culoare de la văzut, crede-mă, de nici culoare. Eu nu știu de ce te-ai întors. Doamne, bă, bă, dar tu la ce te-ai să mură, că o trecut pe lângă tine. Am fulat la probă cu ieșit de la oră. Se repetă runda. Hai să se repete dacă e. Hai, bă, bine, doamne, chiar așa tare să ne bam, măcar să ajungem la 13-9. Mai ai și tu 3 runde. Numai tu, eu să nu fac nimic. Vezi că nu-i junglă. Păi, dar eu n-am ieșit din... O trănitați m-am speriat de tine. Ai, ce prost am tras, am băgat pixul. Vezi că e dreapta, rare și te-ai țitit doar. Bă, ușor. Nu te Nu cred că nu. mai stai aici. Cred că nu m-a văzut când am sărit. Una e ăsta. Dreapta, dreapta, nu te duci. Trage cum vrea în tine. Dreapta la soacră ta! Bă, dar dreapta de el gândește că nu stă în același loc. El dacă merge cu shift, eu mai pot să... Bă, dar dacă tu nu spui tot dreapta, până lasă-mă să mă gândesc eu pe una aici traseu. Tu nu mai tot spune dreapta, dreapta. Nu, gata, taci. Și lasă-l pe profesionist să se descurce. Fut-al dumneca și l-am văzut. Vai, ce amuzant e. Dar cine, mai numai Dogan? Ah, nu Arsu.
Mai bine că nu mai are timp. Cover me while I plant. Nu cred că poate să planteze acolo. Unde mă te-ai pus în partea alaltă, mă? Ișef, Nu mă, Raref, era chiar după cutia aia prima, mă, în partea aia. Bă, mă jur că nu am văzut, îl țineam acolo, ai văzut unde îl țineam. Da, dar Acolo au puteam venit să joc. de pe mit sau de pe rampă acolo. Nu am văzut, nu am văzut. Nu vă certați acum, că și-am asta, mă. Noi ne certăm, noi dăm sfatul unul la altul. Fac seama. Tu nu vrei să vezi că pe mine și cu Dogar că ne certăm, că e urs contra urs. No, Ho, ho, pare rău, nu m-am uitat cum trebuie. ho, ho, ho. Dar dacă a pus să-l omor, trebuie să iei AWP-ul. Vezi că e conect, e acolo... Ah, da, ai auzit. I am planting the bomb. Stai acolo. Stai acolo. Stai acolo. Bine. Bă, trebuie să stai acolo, mă! Bendia, l-ai văzut? Hai, ce contează. Sar, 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 sar. Da, ce dă pe murit? Băga mi-aș. Ce noroc am avut că am tras ca ultima petară. Nu mai puteam să, dacă stăteam mai mult după aia, Hai că nu nu mai puteam să să dau ridic, refuz. să bag fixul. Mai nu mai am bani de AWP. Dar îl omor pe pințile și îl iau. Throwing smoke. Ui, că pințile și-au aruncat AWP. Ah. Vezi că e chiar acolo, după cutia din rampă. E acolo, Darius, acolo -i. Acolo mai exact. Bă, Bars, tu n-ai murit. Nu, mă. Laying down some fire. N-am obținut nici cu shift-ul să se uite la mine să cadă că sunt mai eu. Come on, let's get this done. Șmecherie! Știți voi de alea. Băi, și așa noroc am avut la trecut cu Dogar, că așa de rău am tras AWP-ul. O, că nu m-am uitat, mă, că mă scărpinam. Hai, că mai piciori am dat. Hai, scoate runda asta, Bendia, că e cel mai tare să nu te duci. Hai, cu scoate dacă e. Hai, mă, ce cașelot. Deci v-ați convins că eu cu Dogar sunt cel mai tare combo. Bendia a dat Bă, ce aveți? Ce oră aveți de la 12?